Peste jumătate de milion de salariați din sistemul bugetar vor avea lefurile mărite din 1 august. Aproximativ 650.000 de angajați din ministere, sănătate, învățământ sau apărare vor primi din septembrie mai mulți bani la salariu. Ordonanța de urgență privind salarizarea bugetarilor și care a intrat în vigoare de la 1 august are scopul de a elimina inechitățile salariale din sistemul bugetar. Intră în vigoare toate corecțiile disfuncționalităților în ceea ce înseamnă încadrarea în aceeași unitate, la aceeași funcție, la aceeași vechime. Prevederile acestei ordonanțe se vor aplica în două etape. Astfel, o parte dintre acestea intră în vigoare la 1 august 2016, urmând ca întreaga grilă de salarizare să fie aplicată din 2017. Aproximativ 163.000 de persoane din sistemul sanitar vor beneficia de creșteri salariale începând de azi. Angajații care ocupă aceeași funcție, fie că sunt medici sau asistenți medicali și au aceeași pregătire și vechime în muncă, vor câștiga la fel. De exemplu, salariul de încadrare al unui medic va fi între aproximativ 2.400 de lei și puțin peste 2.900 de lei, iar al unui asistent medical între aproximativ 2.000 și 2.400 de lei, în funcție de vechimea în muncă. Salariul unui medic primar din serviciul de ambulanță sau primiri urgențe va fi între aproape 4.400 de lei și 5.400 de lei. Cuantumul salariilor diferă în funcție de specializare, grad și vechime și este completat cu diferite sporuri. În ceea ce privește învățământul, aproximativ 280.000 de dascăl și personal auxiliar din învățământ vor beneficia de creșteri salariale, numai că lefurile angajaților din învățământ vor crește în două etape. Astfel, dascălii beneficiază de o creștere a salariului din 1 august și încă o dată în decembrie 2017. În ceea ce privește grila pe educație, ceea ce am făcut în textul ordonanței, am definit grila integrală într-un mod similar cu cea de pe sănătate, dar am spus că ea intră 50% din aceste creșteri intră de la 1 august 2016, deci la un loc cu celelalte, dar majorarea ei la nivelul întreg pe care îl regăsim în grilă intră pe decembrie 2017. Potrivit noii grile de salarizare, un profesor cu studii superioare de lungă durată, grad didactic 1 și vechime între 1 și 6 ani, are începând de azi un salariu de bază între aproximativ 1.900 și aproape 2.400 de lei, iar un profesor debutant între 1.700 și puțin peste 2.100 de lei. Pentru un profesor universitar cu o vechime în învățământ între 6 și 10 ani, salariul de bază va fi între aproximativ 3.000 de lei și 3.500 de lei și crește în funcție de vechime, ajungând în cazul persoanelor cu 40 de ani vechime până la 6.900 de lei. În ceea ce privește angajații din apărare, ministrul Mihnea Motoc a precizat că aproximativ 33.000 de salariați vor primi bani în plus la salariu. La Ministerul Apărării Naționale, potențialii beneficiari, în număr de aproximativ 33.000, vor primi începând cu luna august 2016 50% din cuantumul sumei compensatorii corespunzătoare soldei de merit în plată la nivelul anului 2009, iar diferența de 50% începând cu luna august 2017, a scris ministrul pe pagina de socializare. În cazul angajaților din ministere, eliminarea diferențelor de salarizare se face prin acordarea a 70% din nivelul de salarizare al Secretariatului General al Guvernului. În cazul în care salariile de bază calculate astfel sunt mai mici decât salariul actual, se păstrează nivelul salariilor aferente lunii iulie 2016. Impactul bugetar al acestei creșteri salariale este de aproape 870 de milioane de lei în acest an și de peste 2 miliarde și jumătate de lei în anul 2017.